Brâul Maicii Domnului. Iată, de acum mă vor ferici toate neamurile. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Mărire Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește-ne pe noi. Doamne, miluiește-ne pe noi. Doamne, miluiește-ne pe noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Și acum și pururi și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucură-te de ceea ce ești plină de dar, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecului tău, că ai născut pe Hristos, mântuitorul sufletelor noastre. Preasfântă Mărie, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Sub îndurările Tale scăpăm și noi, rugăciunile noastre nu le trece cu vedere, și de primejdii ne scapă una curată și binecuvântată. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, apără, mântuiește și păzește pe robul Tău de tot răul și necazul, de toate bolile și durerile, de toate farmecele, vrăjitoriile și blestemele, ca întreg și sănătos să fie robul Tău. Amin. Bucură-te, ușa mântuirii, bucură-te, dătătoarea darului celui dumnezeiesc, bucură-te, cămașa nunții celei fără de sămânță, bucură-te, lauda cea de cinstea preoților celor cuvioși, bucură-te, prin cad vrăjmașii, bucură-te, mântuirea sufletului meu, bucură-te, mireasă pururi fecioară. Dat-ai robului tău preamărită, tare îngrădire, pe aceasta scăpându-l de toate primejdile, cu dumnezeieștile lucrări și nebiruite vrăjmași, păzindu-l și care strigă către tine cu credință. Tăria, puterea și cuvioasa mea bucurie este Fiul tău și Domnul ca un bun și milostiv. Ca și cu o cinstită coroană, cu brâul tău, robul tău cu bună credință luminat fiind, încununat cu dumnezeiască ta mărire, să-l mântuiești ca pe un milostiv. Încinge pe robul tău, întărindu-l asupra vrăjmașilor, ca să lupte nebiruit contra patimilor celor ce-l muncesc și nepătimire biruitoare dăruindu-i, ca pururea să te mărească pe tine și fiul tău și să strige: Iisuse, mântuiește-mă pe mine păcătosul, ca un milostiv. Nașterea fără stricăciuni și fericire, numai Tu ai avut prea binecuvântată, și încingerea de mântuire ai dăruit oamenilor. Brâul Tău cel sfânt, care până acum a rămas nestricat, dumnezeiască mireasă, prin care robul Tău ia de la Dumnezeul nostru mare milă.
ci între sfinții părinții noștri, mari dascăl și ierarhi ai lumii, Vasile cel Mare, Grigorie Teologul și Ioan Gură de Aur, Atanasie și Chiril și toți sfinții apostoli și întâiul mucenic Ștefan, sfinților mucenici Gheorghe, Teodor Tiron, Teodor Stratilat, Dumitru și toți sfinții mucenici și mucenițe. Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule, botezătorul lui Iisus Hristos, sfinților proroci, Moise, Avram, Ilie, Eliseu și toți sfinții apostoli și mucenici, rugați-vă Domnului pentru viața, pacea, buna norocire și iertarea păcatelor robului lui Dumnezeu, pentru apărarea și mântuirea lui și să-l păzească de tot răul și necazul, de toate bolile și durerile, de toate farmecele și vrăjitoriile. Inima se înnoiește, atingându-se cu călduroasă credință de brâul Fecioarei, încingându-se cu putere nebiruită împotriva patimilor necurate și a vrăjmașilor fără trupuri, nevătămat rămânând în veci. Brâul tău, într-o bucurie inimii cu cinste toți să-l purtăm, care este spre ajutor tuturor credincioșilor de Dumnezeu Născătoare. Dă celui ce s-a atins de preacinstit trup al tău, celor bolnavi, de vindecare, celor ce alunecă, întărire, celor leneși, îmbărbătare, cârmuire, celor ce nuată, celor rătăciți, întoarcere este cu adevărat. Curată Fecioară, dumnezeiescul dar al preacinstitului tău brâu, tuturor celor ce cu credință îl purtăm și îl sărutăm cu dragoste în veci, sfinților tămăduitori, fără de argint și de minuni făcători, Cosma și Damian, Chir și Ioan, Pantilimon, Ermolae, Samson, Diomid, Mochie și Anichit, Talaleu Trifor și toți sfinții mucenici, drepților părinți Joachim și Ana, tu cuvioase părinte Nicolae, împreună cu arhiereul Ioan Gură de Aur, rugați-vă Domnului pentru viața, sănătatea, buna norocire și iertarea păcatelor robului lui Dumnezeu și pentru ca bunul Dumnezeu să-l păzească de tot răul ca întreg și sănătos să petreacă în veci. Sfinților evangheliști Matei, Marcu, Luca, Ioan, arhanghelii Mihail și Gavril, serafimii și heruvimii, cu 318 sfinți părinți de la Nicea și toți sfinții pomeniți în sfânta noastră biserică, rugați-vă Domnului pentru sănătatea, viața, pacea, buna norocire și iertarea păcatelor robului lui Dumnezeu, să-l apere și mântuiască de tot răul, necazurile, de toate bolile și durerile, de tot blestemul și vrăjitoriile, și totul sănătos și întreg să fie în veci. Amin. Blastămate pe tine, diavole, cu puterea Sfintei Cruci, cu Fecioara Maria și Sfânta Treime, cu toate fecioarele martire și cu toți sfinții îngeri, șezători pe cele 9 tronuri în jurul tronului Tatălui Ceresc, și cu toți sfinții pomeniți în acest brâu, ca să nu ai nicio putere asupra robului lui Dumnezeu, cu niciun fel din vicleniile tale. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. De înșelătoria dragostei, a patimilor și de vrăjmașul de lispitește cu greutatea păcatelor și de cumplita lene de robire, de grabă să mântuiești pe robul tău mult milostivă Fecioară Maria,
care cu credință aleargă la tine, ca singura apărătoare și mântuitoare în veci. Amin. Doamne, miluiește-ne pe noi! Doamne, miluiește-ne pe noi! Doamne, miluiește-ne pe noi! Mărire Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh! Apărătoare Doamnă, mulțumiri pentru biruința aducem ție, noi robii tăi, ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, slobozește-ne din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te mireasă, pururi fecioară, și acum și pururi și în vecii vecilor. Amin. Preacinstitul tău brâu, ce a cuprins pântecele tău, cel de Dumnezeu primitor, este cetății tale, tărie nebiruită și vestire de bunătăți neîmpuținată. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul și acoperământul meu este Duhul Sfânt. Trăime Sfântă, mărire ție, Stăpână, primește rugăciunile noastre și ne mântuiește de toată nevoia și întristarea. Mărire ție, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prea sfântă Trăime, mărire ție. Amin.